Salutare la toată lumea la un nou episod, ora să filmăm un alt fel de joc care putem să-l jucăm. Se cheamă Bros Free, dar noi avem acum băgura oleacă. S-a bucurit oleacă jocul, dar noi jucăm acum despre alt dispozitiv, dar nu știu de ce mi s-a blocat, că trebuia să meargă. Bă, mi s-a bucurit ăla că jocă pe acolo, dar na, mi-a zis așa să jucăm. Dar nu să fie, cred că după ce oprim filmarea va remerge în pariu 1000 de lei. Dar acum mi s-a cam bucurit ăla că. Dar oare dacă punem pauză la videoclip, oare merge? Vedem, după aceea. Vedem, vom face și mici pauze. Am fac videoclipul ăsta așa de amuzament, că nu prea mai făcut videoclip pe canal și na. Trebuie să facem videoclipuri, nu avem ce face oameni buni. Dacă îi făceam și tot, nu făceam, că ne scădeau prietenii pe YouTube. Și așa de am făcut așa ca să facem și un videoclip. Un videoclip vom lea acasă ca de așa până mă la pauză. A revenit, că am vrut să facem așa cum am vrut eu. Deci, facem așa, mie. Doar că nu joc Cristina. Dar nu mai era prieten ca să joci. Am vrut saturat că s-aude prea tare sunetul. Gata. Acum sper să nu se mai audă prea tare pe filmare, că trebuie să facem și noi. Că dacă s-aude încă tare la filmare, ca mea sânea de filmare după aceea. Și vreau să mă auziți pe mine să nu se audă prea tare de filmare. Două locuri în mașină ca milion. Ok, să fie. Cine a pus aia? Un prieten de-al meu joacă acum joc și na. Lux îl cheamă, nu știu ce face el acum, uitați, îl cheamă L-R-R-C-R. Asta îl cheamă pe el, adevărat, dar na. El asta s-a făcut acum, Lux s-a pus numele că e Luxul ăsta. Dar na, oameni buni, ce să vă facem? Să vă facem pentru voi. Eu pentru voi, nu alții. Na, va fi videoclipul ăsta de vreo 40 sau 5 de minute maxim, atâta vă dau dispoziție să vă uitați. Și cred că voi face premier. Vreau să fac premier, vreau să fac videoclip, dar să fie acolo s-a făcut. Nu degeaba. Noi acum dacă ne jucăm așa, e fain că putem juca așa mai mișto. Că nu mai stai tu și te chinui o leacă. Te uiți așa direct. Dacă aveți un televizor smart, să nu încercați să filmați că vi se blochează. Aia am făcut eu acum și mi s-a blocat ecranul. Nu văd nimic alt pe ecran, mi s-a blocat. Măgă, noaptea pe la 3. Vreau să facem în astea câteva 2 zile. Astăzi și poi mâine. Vreau să adunăm level foarte mare. Levelul meu maxim vreau să fie level 2555. Levelul maxim care este să joc. Da. La episodul următor, nu știu cum să facem. Dar cred că vor fi 2 părți și să vom face un film. Dacă putem. Dar na. Nu cred că putem face un film. Da, și dacă tata mea a luat telefon activ, pentru că mai aveam un telefon care primea notificări pe YouTube.
toate alea, bla bla bla. Care am carte la el, care dacă mă sun cineva, eu nu pot să-i răspund. Telefonul e dus. Poate dacă facem un fel din ăla, un combo, putem să-l batem peste participă. Uite așa, Bank, Midnight Sword-ul, Rapid, Vulcanic Assault și iată, Mondo Combo. A murit. Nu iată, a murit, n-a durat mult să moară. Papa, vor veni niște plări. Mă bun, va trebui să facem levelul mai rapid. Acum, Mândra, noaptea pe la 3. Oameni buni. Trebuie să facem rapid levelul care ne trebuie nouă, dar cred că ne vom opri pe la level 2300 și după aceea, trebuie să ne topim în alte chestii. Dar să vedem la drept mama, mama e nu română. Da. Eu dacă mă acolo pot să mă pitele pe YouTube, o să mai vorbesc cu voi, o să fac așa, introducerele, bla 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 bla. Toate chestiile alea lui după și na. Nu vreau să vă încin în suspans, deci să trecem la grinding. Bun, noi acum ne chinim rapid să facem așa, bla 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 bla. Și am început să facem level așa, dacă am făcut așa mult HTML pornit. Că noi acum dacă vom reveni după ce facem level 250. Vom reveni după ce facem level 250. Știu că s-a... Oameni, am început înapoi videocul acum că s-a spawnat Queen și ne-am dus rapid să-l batem. Ne ducem rapid să-l distrugem pe Queen. Pe Big Mom. Queen înseamnă regina tortului. Știi de ce am tăi de 100? Pentru că am dat și un florin în 100 de lei. Oameni buni din Grecia l-am omorât pe unul care i-am furat bounty-ul. Acum cred că va răzbuna. Adică Grecia l-am omorât și că am vrut să-l omor, dar na. Da, iar vine. Eu vreau chef așa să bat playerii fără să vreau. E pa din greșeală. N-am voie așa de bounty-ul lor. Totuși, da, ăla are V5-ul. Nu avem baterii multe la telefon, așa luăm un încărcător frumos, să-l băgăm la încărcat. Gata. What? Ce oare nu merge? Încărcătorul n-a mers. Nu, are ceva încărcătorul. Nu nostru, oameni buni.
Acum nu mai am casă, acum de încarcă. Bă, 5 milioane, bă! 13 bobane, opțiuni, oameni Bă, buni! se vede că am aici o team de bani. Da? Mamă, oameni buni! Câte bobane crezi că am adunat, oameni buni, până acum? Candy-uri, câte candy-uri credeți? Câte candy-uri? Okay. 98 de candy. 98 de bombonele. Costea, dacă arătul meu e mare. Va trebui să ne ducem la insula nouă. S-a băgat în island nouă care e event și care e prea... Gabi! Gabi! Iar veni cadoul la mare! În 10 minute! Dacă nu intram eu ca să ziceam acum, tu nu mai vineai, nu? Trebuie să dai direct Te rog, doamne, doamne. și ea zic I'm gonna kiss you for that your word dacă cântă. Ce vei full? Da, ce mă? Ce vei full? Asta să-ți ia sunul. Și când nu mai e full. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Enel. E doar un player, e Enel care e la neutral, Gabi. Vin cu acasă. Cristina, ia să cărcătorul, bagă-ți-l acolo sala triplă aia. Merge. Și faci mult second C. Merge și cât Mă uit acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Câți? 5 milioane. 12 suntem. Da. Nimeni nu dă live. A, da, tu nu, John. Enel era. Dacă te mai ies. Ca să știu dacă să omor playerii, dar acolo să-i safe zone. Nu putem să omorăm playerii oameni buni. M-a lăsat! Am dat joy la timp, bă! Yes! Os, te spawnează. De ce ești acolo? E buguit. Mă înfermează, nu înseamnă că e bug. Dar uite la ce film stă viața. Trebuie să fii direct acolo la satul, nu? Deja ies. Perfect! Hai să vină. 7 minutele. Bă, mai mult dacă se s-a zâmbat. Da. Dar lasă fața în de plug. Hai, stai, poate lua laptop la 4 milioane. Nu, e la 5 milioane acum. Câți bani aveți acolo? Eu am... Gabi are 1 milion. E sigur? Dar care s-a rugat ca și număr? Așa s-a rugat. Așa, adică. Bun, deci Gabi, hai să-i calculăm aici de fapt. Vreau să... Mai bun, asta e update-ul nou. Nu mai am ce să schimb. 100 de lei vreau să schimb. Deci, Dacă vrei 250. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 175, 180, 185, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Ai 1.098.000. Și tu ai... La mine nu trebuie să fiu număr, că eu știu cât am. Câți bani? Da, dacă uitați la mine în pușculița e mai mulți. Care ești pușculița? Vreau și eu. Eu chiar vreau să cumpăr pușculița. Ale, pune-i în pungă ca să... Eu nu-i pierd bani. Hai mă. Sași. Eu pun din asta. Poate, Gabi, Îți dă bani. și mai trebuie să ia Lua Cristina. pizza.
Dar nu deschis mâine, poate. Dar nu vreau să iau pizza, că am mâncat multă mereu, nu are. Mamă, cam mereu. Îmi pare rău de voi, dar eu nu dau din banii mei. Chiar ca din milioane. Cristina, tu ai ce mai mult. Ne dai? Dacă Da. ne colindăm. Ce să dau? Dă și tu câțiva, dă și 20 de lei și ia pe 20 de lei pentru o pizza. Pe două pizze. Dar măcar dacă te colindăm, ne dai 20? Nu, eu vreau să strâng. 10 Tu vrei să iei tableta, tableta nu e bună, să stric imediat. Da, chiar. Nu mai vreau să mai iau tabletă, m-am răzgândit. Știi ce-ți iau? Laptop. Nu! Dacă îl colindăm pe tata ne dă? Nu, te dau dacă 30 lei sau 5. A, da. Am uitat. Bă, poate să ne bani, când o să mergem acum pe 30. Azi mergem cu Steaua, nu? Da, azi ne mergem. Cu stea să merge până la 9. Nu. Da, zi bine. Dar cu plăgucioară se merge până la ce oră vrem noi. Adică pe 30 mergem cu plăgucioară, pe 31, pe 3, seara, pe 30 se ducă ea mașină. Nu contează seara. O stea. Andrei a venit fără stea. Noi trebuie să mergem cu plăgușorul mic. Da, și băi, și oamenii cu plăgucioară mare. Cu ăla mai facem mai mulți bani în buzunar. de fapt. Dacă zicem Steaua lui tata și mama ne dă, da? Bă, dacă te 10 lei amândoi. Dacă te 5. Haide. Eu nu vreau. Tata a plecat. Tata nu e acasă. Tata îi încușăm toți bani odată. Eu te Tu le-ai păcălit pe tata de foarte mulți bani, Cristina. Chiti, cât îi poți schimba? Nu ți schimba niciunul. Schimbă el. Nu. Măcar eu 50 și 5 de 10 ai? Tu? Dacă vrei, dă-te 50. Vrei de 50. Pentru 100 de lei. Cine e mai bun? Tu sau Ale? Tu, Chitina? Ce eu? Până am 3 de 100 și 2 de 50. Și mai mult. Și de 10? Nu mai știu, dar nu te dau. Ala nu de trecut de 5. Dar vreau să-ți dau. Deci, cine e cel mai mult și dă 5 lei? Bine, gata. Bine, gata. Cred că are să-i de 5 lei. 50 de lei. Să se văd acum am pus 10 de lei. Îi vrei? Nu prea mai am de 10 lei. Seama sau să lăsăm? Nu, știi că nu ți dau. Știi. Nu de 50. Râs. Bă, și acum de bani. Nu-i fura. Așa se face, când schimbă omul bani. Tu de Eu ieri dacă nu știu bani, făceam mai mulți. Aveam. Dar am pus eu să-mi schimba bani. 1,5 milion jumate am. Eu am dimineața să fac. Flori. Eu sunt animala, sunt tata. Schimbăm? Banii? Da. În 50 pe 5 de 10. Merge, Cristina. Merge. Nu-i dau. 15 de 10. 50 de lei pe 10 lei. Adică tu vrei să dai 10 de 10 lei? Da. Nu, Cristina, îi dai 10, 4 de 10 lei și el de 50. Da. Își dau. Așa era și Marcian. Da? Nu mă convingeți voi pe mine. Nu. Banii pe 10 lei. Bă, oameni buni, încă așteptăm update-ul să intre